dragii mei, acum vreau să vă spun că mi s-a părut o mare mirare când am văzut că am făcut 504 de abonați. Era să le simt de bucurie. Acum, cum v-am promis, și promisiunea e promisiune, o să vă arăt cum să ai toate casele de pe Toca-Boca. Bine, eu le-am, dar trebuie să scrie așa. Cu mod, scrieți așa, Happy Mod. Nu știu, unii știau, dar alții nu știau. Nu vreau să vă supăr, dar la unele telefoane deunează și la altele nu. La mine încă nu sunt sigură dacă deunează, că de-abia am descărcat, că am aflat și eu de-abia acum. Acesta este. Dăm aici și trebuie să-l descărcăm. Îl descărcăm. E fără păcăleală, vă spun eu. Dar la alții nu merge să descarci și la alții poate nu apar lucrurile, că mi s-au întâmplat și mie și mi-au schimbat telefonul și pot să-mi fac din nou și merge. Dăm aici, pe ăsta verde și după aia puteți avea orice. De exemplu, la mine, uite, vedeți, această aplicație o să vă apară, am și Brawl Stars. Așa, dăm aici și Brawl Stars-ul, dacă descărcați Brawl Stars, o să aveți multe diamante și monezi și puteți cumpăra toate skin-urile de pe Brawl Stars. Acum să vă arăt de pe Toca-Boca, o să opresc un pic. Așa, să vă arăt. Dau play. Uitați-vă, vă arăt. Vedeți? Și ca să nu credeți că vă mint cu casele, că le-am cumpărat. Și numai că n-am dat niciun ban pe ele. Uite. Cred că poate le-am pus. Ce? Le-am pus pe toate, oare? Uitați ăla, că nu știu. Apa, uite. Așa, să vă arăt. Uitați. Frumos. Vedeți? Fără păcăleală. Da, și persoanele. Eu mi-am făcut și familia lui iubitul Amaliei. Așa o cheamă pe mica noastră vedetă. Ea e mica noastră vedetă. Asta e mama lui Octavian. Așa o cheamă. Bine, și sper că v-a plăcut acest tutorial. Sper că v-a plăcut acest tutorial, cum să faceți să aveți toate casele de pe Toca-Boca. Vă rog, dați like și subscribe dacă v-a plăcut. Dacă nu, nu e obligat.